la play acum. Keep your heads back and hold on to the ball. Ce? Să ții mâinile în pula aici. Hands back. Și dai în sus rapid, da? Mamă! Da, aștept. Moară măsă, dacă nu mă dau în praște cu Robert. Ne-a dus. Mai futut, băga mea și până Ai belit pula. Îi dăm? unde ajungem mâncați. Pe Marte? Hai. Alright guys, remember, keep your heads back and hold on. John! Mamă! Să-mi bat pula! Mamă! Să moară măsă! Ăla-i bă! Mamă, ce șmecher e! Bă, ești nebun! Da, coaie, e mâncat! Zi, bă, ești Da, șmecher! mă! Pula mâncat, ești slăbos! Că ți-e rău! Nu mi-e Ce rău! dracu, mă? Băga mea și pula aia, uite! John! Ia uite! Macarie! Strigă-l! Macarie! Ce plană e! Ce vorbești, mă? M-aș da până seara așa! Ce dracu, mă? Mamă, ce lansare! A ținut ochii închiși de pula mea! frate! Păi, dar ai ținut ochii închiși la lansare! Eu? Nu! Eu am ținut Nu închiși! te bă de aici, eu vreau să văd pe ce-am plătit! Cum pula mea, mă, să vezi? Ce vorbești, mă? N-am pățit absolut! Plană! Știi cum e? E, știi cum e? E son of the beach!